Ai dat drumul? Da. Ce văd, lasă la și. Eu mă mai bine. Adică nu-mi dau seama pe televizor. Pe televizorul, chiar și când țineam eu, chiar dacă apropii, nu se mai vede tot terenul, ce maxim cât ce era de aici sau de acolo, cam asta era în drum. Eu văd de aici și se vede prea bine. Pe calculator poți să o upload. Bannerul ăsta ne mănânc cu bucățile de teren. Care banner? Asta e ce? Noi nu avem condiții de transmisie de azi. În condiții. Noi nu transmitem în direct acum. Cât e cota la 6-0-6-0? Băi, și mai e 1-0-1. Are cota mică. Da, ce... Dacă da așa, mâine o rupe. Dacă mai dă niște avioane ăsta în serviciu. Cine? Asta nu știe că dacă stă prea în spate, iar astea nu mai fac. O rupe la avioane. Dar zici, au singur în minge? A doua, are ține una la justiție acolo. Și e mai bine, vezi? Și e mai bine. Asta e, duce înseamnă asta. E, nu e corect. Eu dau tare să se ducă așa. Eu ai azi din tare. Nu e corect, ea dă așa. Da, așa, și tot asta. E, cum mă enervează la antrenament, dă așa baloane. Uite, sus în jos. Poate de greu. Greu, serviciul tău e greu. Eu la mai mult. Că pe ea. E un meci nocturn, Condiții deosebite. S-a prins. Răcorișul, adică nu probleme de canicură. Mamă, ce noroc. A câștigat și alturile. Gata. Nu mai... Dacă îi face 6-0, se merge. Asta ca să vedem cum e meciul ăla. E meci acum, trebuie să bate repede. A dat odată tare Ioan. E nu se vede mingea unde care. E bună, n-a ce ultimul. Da, acum chiar Ioan are șanță. N-am oprit. 9 ani. Și eu... Asta e că lumea deja acum s-a pătărit capătul vârstei și acum intră alea care sunt mai micuțe, cum era ea. Eu cu ce mingi joacă acum? Nu v-am tăcerit, că fost bun. Da, sunt mingi tare. Cum sar. Deci
țară, nu? Ce a câștigat fata? Ioana a câștigat, mă. Uite la ce te uiți, mă. Oh, ce 2 secunde. E 2 Uite secunde. frate. E 2 secunde mai cât tata aici să Cât a văd. durat 2 secunde? Cât te-ai întors? Fac, fac, fac. Ca ei, Paul, de 2 ori mai. Ca ei. Ne pleacă. Lau. Păi nu întreabă, nu vine la noi tipul ăsta? Ai telefonat la tine? Că nu vreau să deranjez. Da, dar vine la noi, că mulțumim la până la altul. Poate vă faci și copilici. Vă arăți la prima între voi? Măcar atât. Dar dacă aveai eu, Are mă, Wow, tata. dacă Evi la Paul la reprija a doua de la Barça, hai că te sunam să-mi terminăm aici și de aici. Așa mult. faci mă. Bă, să dea berea, bă, trebuie să dai o bere, bă. Cred că se dă iar. Că imediat după ce dai tu naveta. Ok. Da. Ok. Uite ce bine a început Ioana, 0-3. Uite, de fata aia. Te știu, adică s-a început bine în ghilimele. Da, uite. Eu am scoate toate minge care dau taie și bune în teren. Ioana, Paul, Ioana poate să scoate orice minge tare și frână. E scoate. E de la Ioana și mă e de asta. E ce gal. Ai văzut? A știut să o lase Alex. Tu te băgai. Nu o la- lăsam. O lăsam. Plus. A fost out. Și 7 Eu minute. de gringolat de aici în camera comentatorilor. Da, Te vezi prezisă. 4 de 30. Perfect. Prea bun. A prins. Veniți înainte. Ei, De asta era minte de ce să nu facă exact. Să treacă, să fi luat game. asta. Putea să treacă după Hai, Ioana, hai, Da, Ioana, oare? Ioana. Cădea în și toată lumea de aici. Wow, Victor. Audio a zis maxim 6 de Max. Pentru Ioana? Da, pentru Nu, nu, nu. acum. Au. Mamă, a lăsat unul și ai toate minte că e de ăla. Nu o să aud. Cu 10 de. Mamă. l-a văzut de la noi. A fost de aici. Merge mă, înregistrează? Merge. Nu oprim acum, o lăsăm până la final. A făcut 9 minute. A făcut 10 Care acum. știam eu dimineața, nu mă sună aici și... Eu am văzut pe multe lume și nu de aici. Eu nu avantaj cu mine. Da, vrea să ieși aici.
Acum ai de ce să fac? Scoate mâncare. Nu soare, bă, E mingeta. Leon, vezi, era Leon. Nu e Wilson mingea. Greu, nu? Leon. Da. Și când ajungea ca să constați cam la ăsta. Ana, E mai bine, mă. E, nu mai trebuie să strigi dublu. Lasă-i bine, nu ca tine care uiți în ce set ești. Mai bine să strigi, să spui. Mama. Mamă. Întreabă câte scori să văd că nu știu. De 0,40. E, la game. Asta Cum? știu. Cum la game? În game-ul ăsta e 0,40, știi? Da, Știai? știam. Nu știu. E, eu nu știu. Deci ce greu, ce ușor, de ce ai game-ul la 0,40 și eu iei și pe să îmi dă ea, e mai greu. Fac cum o dau eu să beau apă. De tot aia asta acolo, ține puțin la uite mână pe frutos cu coboare aici. Mai fricos decât găină. Și Ai am mă uit pe întorc ale înapoi. și uit-o pe aici, Alex, da? Păscat. Cum să te iau pe munte cu mine? La cobor și au urcat tu. E cu mega ce Hai, du-te pe acolo. Ai grijă. Ai grijă, Paul, ai grijă. Ai grijă, Alex, ai grijă. Ai grijă. Trage de timp. Ce faci? Nu mai vedea cum 4 minute, da? bă, da, nu știu aici. Da? Nu știu aici. Mai țin minte că acum 3 zile erau 40 de grade, nu? Când a fost? Nu e fost canicula, ceva de genul. Dar de sâmbătă. Se poate. Dacă mă duc și mâine să favori ca să ții noroc aici. Ne-ai venit tu bate film. Nu-și dă seama că vine mingea cu ce viteză vine. Nu știu.
Nu,